Salutare, suntem la nou videoclip care a să ne jucăm cu Naila și cu verișoara mea. Bună seara! O salut! O salut! O salut! Bună! Așa, azi facem 1v1v1. Hai! Hai verișoara! Trebuia să fie FIFA Argentina. Dar după cum vedeți, ne jucăm River. Vă rog frumos să lăsați un like și un subscribe pentru că nu vă doare mâna. Mulțumesc. Ma, o să iau... Oh, văd că aici avea... Știi că poți stai, nu? O să strigi nylon. Ce? Strigă nylon dacă vrei. Bă, dar uite cum joacă, bă. Da, poți să pui acolo. Da, mai e mult. Oricum, nu... Asta, verișoara mea să pot să spun numele că deja se vede că nu poți. Da, da. Hai! Primul round la... Am omorât... Dar oricum se vede pe Roblox, deci... Asta. Se uite toți cu... Da, spamezi. Eu spamez. Spamezi. Eu spamez. Dacă tu utilizezi Granite Launcher. Primul, a doilea round l-a câștigat David. Da. Am pus un pic pauză pentru că a intervenit o problemă. Stați un pic, stați. Eu mă leg pe aici. Vine nylon aici cu amenințare foarte mare. Vine nylon aici cu amenințare foarte mare. Nylon! Mamă, dar un pic mai aveam. Bă, nylon, mă. Oh! Maria, îmi pare rău. Bravo, Maria. Oricum Bravo. joacă și ea bine. Da, foarte bine. Nu! Stai. Nylon, poți să-mi mai dai că vreau să fac ceva, ok? Ok. Bine, Maria. A revenit. Cine dă mine? Cine dă mine negru? Maria. E negru. A cerut videoclipul ăsta cu River, pentru că e foarte popular jocul ăsta. Și ne-am gândit o să vă vizionați și voi videoclipul nostru.
Bine, n-ai luat cu amenințare foarte mare. Surprise, motherfucker! Bine, bă! Ne prezi în pielă. Easy. Acum Davi e la 3. Perfect. Omul Autoshoot. nu e autoshot. L-am omorât și pe Maria. Acum suntem 3-3-0. Ultimul round. Oh! Bă, nu mai merge. Nu mai merge. Bă! Nu mai merge pe tastatura. Adică, nu merge aia. Nici n-aveam net. Nu era tastatura divină. Ce scuze cei la flirte. Aveți un mouse de mai bine nu faceți. Maria, 10. Una beretta per seguridad. Poți să stai și aici, nu? Da? Stai și aici. Da. Oricum, tu ți-o faci. Hai, vine mai e cu mine în echipă. Aici, veniți aici. Aici. Aici, Aici. Hai, dai raid. Simone. Eu? Da. Maria, dai pe... Play wrong. Play wrong. Eu știu deja ce am meu. Sănătate? Sanitation? Wow! Am? Uitați-vă ce planează. Te cheamă Simone. De pe Roblox. Oricum îl taglio, deci... Hai eu. Eu nu mai de la comodare, mâine să scrie. Bă, da!
Doamne. Ei, da. Bine, Maria. Da. Nu, și aceeași armă ca noi. Lasă, Maria. Mișcă, Maria. Dacă mai vreți videoclip cu Rivers, 100 de vizualizări. Ai, knife-ul. Da. Doamne. Cum ai Aveai murit? mai multă viață. Cum ai murit tu? Ah, pentru tine. Bun? Mă rămâne. Doamne. Da, ești cam spam. Ok, Nu mai avem. 1. Mers. Hai, Maria. Da, dar are autoshoot. Da. Vede ce stac din gură. Vezi ce, te-a scos că ai autoshoot? Ce condiție să faci? Și dai mai bun? Nu te mai da șmecher, că oricum el va ridica pe top. O să mă noi. O să editezi și asta. Da. Și... Și de băietan. Jacksana de l-am prins. O să editezi și asta?
O să editez asta. O să editez și asta. O să editez și asta. Ce? Mare de Axana, poți editez și asta. O să editez. Acum mai un round. Eu cu Maria acum. Eu? Aia vine cu mine. Mara, Garcia. Nu mă sună, mă duc. Am lipsit un pic pentru că am vorbit cu un prieten. Are autoșu, fraților. Păi n-ai cum să reacționezi așa direct. Nu vreau. Atunci și ce se are el? Era în fața la tine, era în fața la mine. Era în fața la mine. Bă, dar hai să facem alt video. Nu, lasă. Deci poți să le test tu tot ca să nu spadă. Editez. Dar facem mai multe videoclipuri. Nu facem videoclipul ăsta și după plată. Deja... După puteți nu-și între ok, boss. Nu. Adică, gata, cam atât a fost episodul. Cam atât a fost episodul, sper că v-a plăcut. Și